Primul Lipan Privat, zona asta. Incredibil. Sau poate un Lipan mai mare, cine știe. E un indigent, fain. Foarte, foarte fain indigent, da. Ușor, ușor. Bye, my friend. Fai de cap. Da, era babanul. Oh! Pare mare. A, nu e așa mare, e curcubeu. Nu, nu. Curcubeu. Da. Normal. Ai, ce încălcitură mi-au făcut aici. Workshop. Mamă, da, ce workshop. Indigent. Hai, du-te în puii mei.
Cine se duce animalul? Foarte frumos. Aha. Are 50 în pui mei. Da. Eu pot rapid. Dacă poți, mai puțin în apă. Da, da. Ce? Ai văzut? L-ai văzut că o sărit. Oh, fuck! Băi, ești nebun, s-a dus înapoi acolo, mă!
Cam ca ceilalți, da. O să fac încheierea aici. Vreau să spun câteva lucruri despre ce mi-a plăcut și ce nu mi-a plăcut. Ce mi-a plăcut a fost faptul că au foarte mult pește pe Vah, pește mare și, bineînțeles, au niște drill-uri incredibile. Curățenia, apa foarte curată, atât pe fundul apei, în apă, cât și pe uscat, foarte curat. Ne-am făcut și doi prieteni slovaci, deci oamenii sunt super ok. Ce nu mi-a plăcut? Mult prea mult curcubeu pe Vah. Deci mi-aș fi dorit să prind mai mulți indigeni și mai mult lipan. Iarăși nu mi-a plăcut lucrul ăsta, că este foarte puțin lipan pe Vah. Pe restul râurilor sunt mai mulți lipani, dar pe Vah, din păcate, foarte puțin lipan, cel puțin în zona unde sunt curcubei am prins, dar insignifiant. Un alt aspect care nu-mi place, împărțirea râului Vah pe sectoare cu prețuri diferite. Era mai ok dacă puteam să plătesc, de exemplu, cei 30 de euro pe un anumit sector de râu și să pot pescui și pe sectorul mai ieftin de 20 de euro. Dar nu, dacă plăteai 30, n-aveai voie decât să pescuiești pe sectorul de 30. Nu știu care e logica, poate vor să limiteze numărul de pescari pe sectoare și atunci ăsta ar fi un aspect. Încă un lucru care nu mi-a plăcut, nivelul apei. Deci Vahul, cel puțin, a fost foarte enervant. Bal urca, bal cobora, bal urca, bal cobora. Nu cred că l-am prins constant 2 zile la rând. Doar o zi înaintea concursului. Atunci a fost deptul constant. În rest, fluctua continuu, ceea ce o cam frecat peștele și nu era destul de greu de păcălit. Cu toate astea, mi-a plăcut, per total mi-a plăcut, a fost o experiență foarte mișto. 6 zile de pescuit intens, drill-uri intense, curcubei bătăioși. Mulțumesc pentru vizionare și nu în ultimul rând, mulțumesc pentru cei 1000 de abonați. Am depășit pragul. Mulțumesc încă o dată, nu uita să dai un like, un subscribe să ajungem și la 1500, 2000 și așa mai departe. Pe data viitoare, fire întinse!